Bună ziua! O să vă arăt rapid cum se creează un cont, pentru că este simplu. Tot ce trebuie să faceți este să aveți selectat colector deșeuri, să mergeți la secțiunea prețuri. O să creăm un cont de tip Advanced, cu planul Advanced. Ce trebuie să faceți este să navigați în dreptul planului la Alege planul. Apăsați, aveți de completat nume, e-mail, telefon, codul fiscal al firmei și apoi se completează toate datele, alegeți numărul de puncte de lucru și apoi datele cardului și totul este gata. O să completez și eu. Am aici o adresă de e-mail pregătită, numărul de telefon, apoi codul fiscal, se preiau toate datele, numărul de puncte de lucru nu-l modific, dar puteți să îl modificați dumneavoastră, codul de reducere, eu o să folosesc un cod de reducere pentru a nu băga datele cardului, dumneavoastră o să folosiți codul de reducere dacă aveți unul, dacă nu, introduceți doar cardul. Apăsați sunt de acord cu termenii și condițiile și crearea abonamentului, nu sunt robot și purchase for free. În momentul acesta o să primiți un e-mail cu datele de acces. În momentul în care plătiți cu cardul, va trebui să mai faceți și validarea în bancă a tranzacției, să aprobați tranzacția și apoi se va face plata. Am primit e-mailul cu datele de acces. Apăsăm aici accesez aplicația. Completăm adresa de e-mail, parola și am intrat. Ce trebuie să faceți acum este să configurați contul, dar vă voi arăta acest pas imediat. Vă mulțumesc!